Salutare, fraților! Bine v-am regăsit pe canalul meu. Sunteți aici pe canalul meu. Astăzi o să vă arăt un nou joc CSGO adevărat pe telefon, numai că este mai multe notificări. Jocul se numește Counter-Strike. Dăm pe el, apăsăm. Și jocul este, dăm în sus. Jocul este acesta. Counter-Offensive Strike. Este. Vedeți? Așa este. Eu o să vă zic asta. Nu vă luați după poză până nu. În fine, eu am instalat, dați să instalați. Și o să ne intrați. Nu vă luați după poză, nu vă luați de panic. Că oricum este adevărat. Eu când l-am încercat prima dată am zis că este o... Am zis că na. E cu internet aplă. Ne punem și noi nume. Stai. Le punem și noi nume. Na. Game FIFA. Dăm aici. Cum se cheamă? Dăm zonă asta. Și aici o să vă apară multe map. Noi o să dăm pe aici o rune. Eu pe asta să intrăm, n-avem loc. Game asta. Suntem în timpul meciului. Iasă. Uite, ăsta are la mare. Emotul, nu? Mai este numele ăsta. Și asta e mort simple. Teroriștii win. Bun, fraților. Vedeți, fraților, cam ahăr, vedeți? Dar ce este? Eu zic că despre mine este fain. Eu zic că este fain despre mine, fraților. Vedeți, l-am... Nu-i nici să-i bat, numai că... Eu zic că e faină, fraților. Ne-a dat afară, fraților, nu știu de ce. Dar, astăzi, fraților, este pur și simplu, este ca adevărat, este adevărat. Ați văzut lama acolo, eu o să... Uitați-vă, fraților. Vedeți că, pur și simplu, când pe loc... Uite, se vede cam realitate, frate. Adică nu cam realitate, se vede... Uite, lama ca el... La acest videoclip n-avem cum să strângem. Măcar 1000, nu 1000 de like-uri, măcar 40 de like-uri să fie cu...
Vedeți, fraților, CAK-ul este. Vedeți? Nu pot să cred. Este fain jocul despre mine, da. Mai bine, mai mult mie îmi place lama, fraților, că na. Uitați-vă. Nu știu ce. Este fain despre mine, fraților. Și cam acesta a fost tutorialul, fraților. Cred că v-a preocupat.